Gata, am ieșit din magazin fără să fie nevoiți oamenii să mă dea afară. Mai au o oră de muncă încă. Înregistrasem un video în timp ce veneam aici să-mi cumpăr una alta pentru un film, dar am renunțat la el. Era o chestie pe care am observat-o la creatorii de conținut, între ghilimele, pe care îi mai urmăresc. I-am prins prin anumite podcasturi unde, în contextul conversațiilor, în principiu, dacă ești atent, afli multe lucruri interesante, dincolo de subiectele pregătite deja, chestiile la care se rezumă sau se referă podcastul. Bă, ce mi s-au sticlele astea în tolba mea de carte. Și video era exact despre chestia asta, că oamenii ăștia stau și petrec ore întregi făcând research, căutând subiecte despre care să vorbească și comparăm cumva mental cu ce fac eu, că nu prea-mi caut subiecte de vorba, adică vine ceva, e ceva ce mă interesează, explorez un pic gândul ăla, dacă eu cred că e ceva ce merită dat mai departe, înregistrez unul de ăsta, altfel nu. Însă o chestie pe care am zis-o eu pe înregistrarea aia era legată de nici nu știu cum să spun, traseul meu de a învăța marketing și nugget-ul de cunoștințe de acolo era că dacă vrei să înveți ceva, trebuie să te apuci să faci. Că eu am învățat marketing vreo 4 ani de zile până când am învățat marketing. Adică, bine, nici acum nu știu, dar ca idee, până când am început să fac, să practic. Și atunci am reușit să învăț și eu ce funcționează, ce nu, ce funcționează la mine, pentru că sunt chestii pe care, nu știu, cu care nu rezonezi. Efectiv, stomacul tău se revoltă în momentul în care trebuie să faci anumite lucruri. Și cumva ce voiam să spun e că asta îi încurajez și pe oameni în general să facă atunci când vine vorba de învățat. La noi, cel puțin la noi am observat asta, n-am văzut-o la alte culturi foarte mult, e boala asta de trebuie să mă duc la școală ca să învăț nu știu ce. Nu trebuie să te duci la școală, trebuie să te apuci să cauți niște lucruri și să înveți. Da, școala este extrem de valoroasă, școala certifică multe lucruri pentru tine, dar și pentru cei care interacționează cu tine, mai ales unitățile de învățământ, studiile superioare, pentru că trebuie să recunoaștem, îți trebuie un pic de creier, dacă te-ai dus la școală pe bune, adică nu dacă ai făcut învățământ la distanță, îți trebuie un pic de creier și de gândire structurată ca să termini o facultate. Acolo cât de puțin. Dar mai mult la noi am văzut boala asta cu mersul la școală pentru orice. Trebuie să învăț marketing, mă apuc să fac facultate de management și marketing sau de comerciu. N-are nicio legătură, poți să te apuci să înveți de pe net. Dar trebuie să faci. Adică dacă înveți teoretic, dacă stai și citești, majoritatea materialelor de pe net, mai ales odată cu explozia literaturii self-development, sunt scrise, multe dintre ele bine, doar că la final te lasă tot cu golul ăla în stomac de bă, dar îmi lipsește ceva, dar nu știu ceva. E întotdeauna ceva ce îți mai lipsește și întotdeauna mai ai nevoie de un curs, un video, ce mai produce ăla, autorul, nu știu, autoarea, orice a mai scos, trebuie să mai citești ceva, secretul e în altă carte. Și atunci trebuie să cam faci. Asta îi spuneam și unei cunoștințe care mi-a spus că s-a apucat de un modul de marketing la facultate. Mă întreba cum să învăț mai bine, cum să zic, bă, ce vrei tu să te faci? Vreau să fac asta. Păi apucă-te și fă și tu un site, pune-l sus, rulează niște reclame acolo cât poți tu. Fă niște copii, fă niște content, mai citești niște articole și aplică ce ai învățat de pe acolo și când ai terminat studiile, deja vei fi avut practica făcută. Adică te poți duce, să zic așa, la angajare, la interviu cu o practică deja făcută, pe pielea ta. Și asta nu numai că arată faptul că știi, că ai învățat și că vrei să aplici, ci și că ești ceea ce se numește self-starter, că poți să începi de unul singur și să pui un proiect pe picioare, fie el cât de mic și neînsemnat pentru tine,
de unul singur. Deci da, asta voiam să spun de fapt, că puteți să stați mult și bine și să învățați, nu știu, majoritatea domeniilor nu sunt ca neuroștiința. Adică, de fapt, majoritatea lucrurilor pe care le învățați voi nu sunt de genul, nu știu, fizicii nucleare, habar n-am, chestii de genul ăsta în care, nu prea poți să faci tutoriale și experimente cu bomba atomică, să înveți cum funcționează o bombă atomică, pentru că poți să experimentezi doar o dată. Dar, dacă nu faci neurochirurgie și nu vrei să te faci self-taught neurosurgeon, poți să începi să faci în timp ce înveți. Nu trebuie să citești toate cărțile din domeniu ca să faci ceva și să înveți ceva. Și cam atât. Dacă mai am ceva de zis data viitoare, o să zic. Dacă nu, tac. Sau îmi caut idei de content. Comment below.